Moldovenii când se strâng la Arad sau la Prășit, nimeni în lume nu-i întrece. Cine n-are de prășit, socotiți că-i om pierdut, fără șansă viitor. Of, Doamne, Link, tare e greu am ajuns. Chiar e greu, Lenuț. Eu zis tata, învaț că-ți iau normă. Eu luat și normă, și asta e normă. Și-și fie chivisa de sapă. Of, Doamne, dar am obosit. Căldurile este, Doamne ferește. Arde tot. Da iau și ți-o spapșoi de mă. Spapșoi. Dar prașești tot. Așa-ți facem, n-avem ce face. Mai lăsăm și noi câte o brian de sămânță. Tare greu, Elenc, tare greu. Of, e greu, tare greu. Dacă n-am avut minte... Apa așa, dacă când se zici și n-ascult la școală și era de ghine, nici chiar ții minte cum a fost, ei, Doamne ferește. Să mă fac amu pe atunci. La practică și facem proiectele și ele o leacă și gata. Da, dar haide, Linca, trebuie să facem și noi o pauză relaxantă. Ei, cum să nu-ți minte, Lenuțe? E mai lângă mine o leacă, dă și-o faci o pauză de relaxare. Haide. Noi zburăm ca fluturașe, ne spălăm ca iepurașe, desenăm un curcubeu, eu pe-al meu și tu pe-al tău. Acum ne apucăm de sapă ca să mântuim mai repede. Dă-i cu sapa, dă-i cu sapa, dă-i cu sapa, dă-i cu zori. Dă-i cu sapa, dă-i cu sapa, dă-i cu sapa până mori. Dă-i cu sapa, dă-i cu sapa, dă-i cu sapa neîncetat. Dă-i cu sapa, dă-i cu sapa, că așa statul ne-a învățat. Uite, Lenuț, uite, Ileana, uite frumusață. Am mușit, se vede că am mușit. Da, la ești alături, pârloagă, da, la noi. E o dragoste. Și marțolea. Am zis o leacă frumos. O leacă. Of, și-am obosit. Când eram la colegiu, am învățat niște metode de a se relaxa mușchii mâinilor. Și haide, mi le relaxez și eu leacă. Hai la mine. Eu am mult. Mâinile ne-au obosit și degetele. Eu puțin m-am odihnit și la multe o am pornit. Așa-i? Пью свежевыжатый сок, хорошо, под ногами песок. Тут море, тут пальмы и круглый год праздник. Хуй мать, что дома. Asta s-a întors, nu? Gata, mă Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах.
неотводимая тоска. Вот он я, привет, войска и рельсы поезда. Как я попал сюда? Здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь... Посмотри, мне важно формат. Помит? Mască mâcați promiți că asta aștepte. Na, asta e ca de la Valea. Ia ca și un șupșor de lapte. Și mamuca e ca ți-o pus aici. Of, Doamne, stai. E ca niște sosiști. Ține, baba, te grăgește. Să-i mânca acolo. Și niște ușoare ține. Niște cartofele. Ты только жди, ты жди меня, родная. Всех год и жди, и я к тебе вернусь со злой войны, где все мы умираем за отчий дом и за святую Русь. Кто не работает, тот ест. Учись, студент. Она готовится стать матерью. Если я встану, ты у меня ляжешь. Să avem ram tre-de-re-de-re-de-ra Șengherile tot la fel ram tre-de-re-de-re-de-ra Hai numai o leacă-i bâlțat, mă! Dacă prea mult s-o sărutat, mă! Un solo ti amo, in aria ti amo. Dă mâine încoace. Cere tot ce vrei, că doar tu mă știi. Pentru tine fac din noapte zi. Hai, mâc, și aici de-am acolo. Lasă, dragul măcă, eu mâncați cu. О, Боже, какой